În cursul zilei de ieri, la punctul de trecere a frontierei porților de fier 1, s-a prezentat pentru efectuarea controlului un cetățean sârb în vârstă de 49 de ani, conducând un ansamblu rutier înmatriculat în Serbia. Șoferul transporta, conform documentelor de însoțire a mărfii, materiale de construcții. Însă, polițiștii de frontieră au avut o surpriză când au constatat că în mașină se aflau 8 cetățeni străini ascunși. În urma efectuării controlului, amănunțit al mijlocului de transport, în interiorul acestuia au fost descoperiți ascunși în compartimentul marfă 8 cetățeni străini. Persoanele au fost preluate și transportate la sediul sectorului pentru cercetări. În cadrul verificărilor, polițiștii de frontieră au stabilit că sunt cetățeni străini cu vârste cuprinse între 15 și 26 de ani. La punctul de trecere a frontierei porțile de fier 1 s-a prezentat pentru efectuarea formalităților de frontieră, pe sensul de intrare în țară, un cetățean sârb în vârstă de 49 de ani, conducând un ansamblu rutier format din cap tractor și semiremorcă, ambele înmatriculate în Serbia. Șoferul transporta, conform documentelor de însoțire a mărfii, materiale de construcții. În urma efectuării controlului amănunțit al mijlocului de transport, în interiorul acestuia au fost descoperiți, ascunși în compartimentul marfă, 8 cetățeni străini. Persoanele au fost preluate și transportate la sediul sectorului pentru cercetări. În cadrul verificărilor preliminare, polițiștii de frontieră au stabilit că sunt cetățeni din Bangladesh cu vârste cuprinse între 15 și 26 de ani. În continuare, polițiștii de frontieră efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tentativă de trecere ilegală a frontierei de stat față de cei 8 cetățeni străini și de trafic de migranți pentru șoferul sârb. Față de acestea s-a dispus măsura interzicerii intrării pe teritoriul României pe o perioadă de 5 ani. În continuare, polițiștii de frontieră efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tentativă de trecere ilegală a frontierei de stat față de cei 8 cetățeni străini și de trafic de migranți pentru șoferul sârb. Față de acesta s-a dispus măsura interzicerii intrării pe teritoriul României pe o perioadă de 5 ani.